Ginel Temelie a ajuns astăzi în fața instanței militare de apel, în speranța că poate cineva îl va crede. Psihologii spun că este un caz pierdut, dacă acuzațiile se vor dovedi adevărate. Majoritatea cazurilor îi recidivează. Da, nu înțeleg cum fac. Oricum nu există programe de reabilitare a acestor... Dai mă, join acolo, join. Join. Deci, uite, îmi deschide filmarea pe Google. Ce înseamnă asta, bă, Pașca? Așa. Păi nu știu ce înseamnă, frate. Nu te pot. Dar tu cum faci? Bă, Păi, arată-mi. stai că o să-ți arăt imediat asta. Ia, arată-mi că mor. Școlile de lansate au făcut un pas înainte. Asta înseamnă să fii șmecher, stai în bază și dai cu armă. Dar pușează și tu stai acolo ca mormologul. Deci uite, na, mai joacă-mă. Eu cred că ăsta are. I-am prins acolo Gigi. Îi zic Gigi pentru că, na, nu se... Hai, m-am zis odată, nu asta. Stai, bă. Tot la Cluj, Primăria Comunei Luna a investit 350.000 de euro din fonduri europene pentru programul Afterschool. Deci mi-e milă de băiatul ăsta să mor eu. Uite, ce spaviază băiatul? Să mor eu. Deci, l-am bătut cu... Nu, l-am bătut cu arcul, stai. Să-l bat o dată aici, dar testez să văd cum se vadă. Cum se vadă, da. Bine, Gigi Rom. Le place pentru că împreună rezolvăm lucruri pe care la clasă poate le-au înțeles mai puțin sau prietenii parcă mai bine. Sunt mult mai... Bun, și cam atât a fost și cu acest episod. Asta fără doar de probă, că na. Făcut să vede și ok, bun. Și ne vedem data viitoare. Bye, bye.